Salutare lumea, acesta este primul meu episod din seria Minecraft Pocket Edition și îl voi face pe survival. Voi face o lume nouă pe care o voi numi, cum să o numesc? Da. O voi numi Minecraft cu Michael. Doar atât. Minecraft YouTube merge așa. Așa, generăm o nouă lume. Așa, sper să-mi dați un feedback bun, pentru că eu chiar mă chinui să fac videouri și filmulețe ok. Și voi încerca cât mai mult să, chiar dacă veți vedea puțin așa, va fi, nu știu dacă foarte mult lag, dar va fi puțin lag, pentru că aplicația pe care o folosesc nu este una extrem de profesională. Dacă ar fi fost profesională, vă spun eu că ar fi fost ok. Bun, hai să... uite o oaie, dar omorâm întâi. Hai să ne facem niște resurse de bază totuși. Ce facem așa? Vreau să vă spun că Minecraft-ul care îl utilizez este în versiune 0.8.1. Iar nu cred că vă pot da link-ul pe care de pe care l-am descărcat în full version fără să plătesc, pentru că dacă fac asta s-ar putea să primesc bani de la YouTube și n-aș avea chef chiar acum să primesc bani. Bun, hai să mai supun niște lemne, aș zice eu că e de ajuns, ok, și ca să ne facem uneltele de bază dăm aici craft, să facem niște oak planks, ok, 24 de oak planks, ok, facem aici 4 bețe. Și ne facem... Acum pentru bază ne facem doar un târnăcop, ok? Trebuie să-mi fac întâi o crafting table, ok. Și luăm crafting table până aici. Și poate și aici o să ne facem o mică căsucă. Așa, luăm un târnăcop. Așa, iar acum să mergem să minăm puțin. Uite, nici nu mai trebuie să mă chinui, eu l-am minat. Uite, priviți, o oaie cu puiuți. Pe asta chiar nu o să o omor, că e prea drăguță. Are o oaie cu 3 păiuți, poate o să fie oaia mea, cine știe. Eu o să continui să minez fără să li sperii, sper că nu o să li sperii. Așa, o să minez niște cobblestone. Și cine știe, poate găsim și minereuri în gropa asta. Priviți, din prima minereuri! Dar ar trebui să ne facem mai întâi, chiar multe minereuri. Vreau să-mi fac un târnăcop de cobblestone și ar trebui să găsesc și coal, că la câte minereuri am găsit până acum. Dacă am găsit iron din prima, dar coal-ul știi că nu-l găsești. Știi, coal-ul este cel mai, nu știu dacă să spun eu cel mai nașpa, dar aproape, uitați și coal. Dar, știți, găsești coal-ul atunci când vrei, dar atunci când nu vrei, adică vreau să spun, atunci când nu vrei, găsești coal, mamă, la grămadă. Deci nici nu-ți imaginezi cât coal găsești. Găsești câte un steak într-o mină. Dar atunci când ai chef tu, când găsești minereu și vrei să faci coal, nu mai găsești coal. Asta e faza la coal și asta e cel mai enervant la Minecraft. Bine, poate nu că e chiar cel mai enervant. Cel mai enervant poate fi lagul pe server, dar trece peste el mai bine decât pe... Așa, bun. Mergem la crafting table să ne facem... să știm că acolo e mina noastră și crafting table-ul, să-ți văd, nu l-am lăsat. Totuși să le iau cu mine, știți, ca să-l pun pe aici. Oare unde l-am lăsat? Uite-le-a. Așa, bun. Bun, o să luăm aici. Întâi să ne facem un târnăcop. Wow, a dispărut. Și nu mai facem și un furnace. Bun, o să-mi iau ăsta de aici și o să-l pun acolo lângă mine, știți? Că poate că o să ne facem casa acolo. Cred că o să-mi fac o casă... subterană, pentru că e de fapt, nu știu dacă e cea mai sigură chiar, dar așa, stați să mergem întâi să minăm coal-ul, iron-ul ăla. Uite-l aici. Iron, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bun, 8 iron într-o așa o mină. Mamă, îmi place. Mi-ar place să pun semne, știți? Să pun semne la cum îi spune?
aș vrea să pun semne pentru ca să știu unde am găsit iron, că zic coal, știți? Am mai pus doar un singur iron, trebuie să le pun pe toate. Așa. Cred că mi-ajunge un coal, dacă nu mi-ajunge mai pun. Bun, mai merg, voi merge să mai... uite niște vaci, asta să-mi fac o sabie. Mai fac niște, așa, așa și să fac și o sabie. Bun. O, și vaca asta are puiuți. Ok, am nevoie de carne, așa că și de piele. Am nevoie de carne și de piele. Perfect, piele. Puiuții nu-ți dau piele, din păcate. Și dacă găsesc și oaia, cred că acum o să o omor, că chiar aș avea nevoie de niște lână ca să-mi fac patul. Chiar și două. Am nevoie. Perfect. Hai, dacă mi-ar da și ea lână. Ok. Mi-a dat? Luat-o? Yes! Perfect. Puiuții nu cred că-ți da... da... uite încă oaie. Mama, zici că e lumea oilor. Da, o să ia pe uscat că e cel mai simplu. Sper să mai găsim groapa aia. Cam ironul ăla la prăjit. Mama, ce prost e. Vreau să trec. Așa. Uite-o acolo. I'm coming, oiță. Dăm lâna, dăm lâna, dăm lâna. Cred că ne trebuie 4 lâni. 4 lâni, cred că ne... ba nu, sau poate 3. Da, mai... uite și încă oaie. Asta era aia care am văzut-o prima dată. Aia era mai încolo. Așa. Bun, asta ne-a dat... câte? 3, 4. E bun și atâta. Mergem înapoi. Da, stai să mai minez un copă de aici. Mamă, nu mi-am făcut un topor. Stai să mergem la groapă, că avem și acolo. Avem și acolo foarte mulți copaci. Uiteți aici. Ups. Sorry că am făcut asta. Stați puțin că vreau să activez și sonorul. Ok. S-a părăsit tot? Bun, perfect. Ok. Acum ar trebui să-mi fac câtele m-aș face un cufăr, da, unul mic și îl lărgesc apoi. Ok, punem asta aici. Probabil că o să ne facem armuri de piele mai încolo. Punem asta aici, punem asta aici, punem asta aici, punem asta aici. Punem și asta aici, și asta, și asta. Târnă cupul ăla de lemn nu strâng cu noi, pentru că... de ce să-l folosim pe ăla de cobblestone? Să mai minez cu târnă cupul ăsta de lemn niște copaci și apoi să-mi fac un topor din... Așa... Îmi place să minez mereu chestia aia de sus. Ok. Deci... ok. Beții mai avem un cufăr, parcă. Așa. Și să luăm și cobblestone. Mai avem un cobblestone, trebuie să mai mergeți pe mine. Nu-mi place. Mai minăm aici, poate nu ar puțin. Poate mai găsim și după peretele la niște caul. Niște iron. Ok, sper că erau pui. Stai să mă duc să-mi iau lână. Așa, și lemnul ăsta. Am multe lemne. Facem un pat. Bună! Ce mai
faci? Vrei să-mi dai ceva? Eu zic că... Mamă, mi-a dat un nou, a făcut un nou. Tu dă-te de crește covul meu. Tu nu cred că-mi dai ceva. Știam eu. Uitați un creeper. Hai să mergem după el. Zombie cu armură! E tare. Ba nu, ăla era skeleton. Upsi. Ne lăsăm toate resursele acasă. Lăsăm și asta. Lăsăm și asta, pentru că dacă vin... Lăsăm și asta, lăsăm și asta, lăsăm și asta. Urâtule! Pleacă, pleacă, pleacă! Salut, skeleton! Poate tu vrei să mă iei, dar nu stai așa. Hai și tu. Bun, în momentul ăsta, uite groapa, merge să ne culcăm. Iar mai dimineață mai merge la vânătoare de pui. Nu mă lasă să dorm ca atâta timp cât să moștri. Da, și unde să moștri? Uite aici. Așa, ok, deci am luat și ăla și acum putem să mergem să ne culcăm. Că dacă ne culcăm, mâine dimineață putem să mergem să mai vânăm niște pui sau ceva. Așa, ok, s-a făcut dimineața. Acum hai să mergem să găsim niște pui. Bun. Da, trebuia să-mi iau topor de acasă. Să-mi iau toporul și să-mi fac un topor, adică că nu am. Și ar trebui să merg să... Ar trebui să merg ca să... Scuze dacă ați auzit asta, era fratele meu care mă enerva. Și... bun, deocamdată ne facem un topor și cred că ăsta e episodul de astăzi. Îmi pare rău dacă auziți chestia asta, dar ăsta era fratele meu. Iar acum ne vom face un topor. Mergem să scoatem niște copaci din rădăcini și cred că ăsta a fost episodul de astăzi. Vă mulțumesc pentru vizionare. Like, subscribe și coment cât mai multe. Mersi. Mersi, ne vedem în tura următoare la un nou episod din Minecraft cu Michael, episodul 2, care cred că vom face mult mai multe chestii în episodul 2, pentru că s-ar putea să mă lase și fratele meu în pace. Așa sper. Mamă, și pe ăsta l-am ratat. De ce îi ratez pe toți? Bun. Am săpat 5 lemne, este de ajuns. Punem lucrurile acum. Acum ne punem. Îmi pare rău, acesta este ultimul episod. Acesta a fost ultima clipă din acest episod. Ne întâlnim în următorul episod din Minecraft cu Michael. Acum vedeți versiunea 081. Acum v-am salutat.